Bună ziua și bine ați venit! În videoclipul acesta o să vă prezint întrebătorul cap-scară sau circuitul cap-scară. Doresc să fac un videoclip detaliat despre acest circuit, sper să-mi iasă. După cum vedeți în imagine, acestea sunt două întrebătoare cap-scară din gama Sfora, dar înainte să încep, vă recomand să apelați la electricieni calificați sau electricieni autorizați pentru executarea instalațiilor electrice, modificarea lor și așa mai departe. După cum spuneam, acestea sunt întrebătoarele din gama Sfora. Aici este fața, asta este fața întrebătorului, aici este spatele întrebătorului și o să vă arăt imediat spatele mai mare ca să se vadă mai bine. Așa arată pe spate, deci L, da, e contactul unde intră faza L, 1, 1, 2, 2. Așa este și acesta. Deci asta este spatele întrebătorului. Am numerotat întrebătoarele aici pe față, da, ca să se vadă mai bine. Sunt două săgeți roșii, da, aici și o fantă mică neagră în partea de jos. Aceste două, săgeata și fanta aceasta sau liniuța neagră, simbolizează că clapeta este apăsată în sus, deci este în sus și aici la întrebător se vede acea fantă când clapeta este sus un pic de spațiu și asta simbolizează liniuța neagră și săgeata arată că este apăsată în sus, ca să putem să înțelegem mai bine. Întrebătorul 1, întrebătorul 2, acestea sunt cele două întrebătoare cap-scară. Acum voi realiza circuitul, da? Faza trece prin întrepătoare, merge la corpul de iluminat, nulul direct la corpul de iluminat, iar împământarea nu am tras-o pe traseul cu faza, ea trebuie să fie prezentă. Dacă aici s-ar întrerupe faza, să fie prezentă, da? Poate cineva sparge, rupe, găurește și așa mai departe, să fie prezentă pe același traseu. Nu se conectează în întrerupătoare, dar trebuie să fie pe același traseu, da? Până la corpul de iluminat. Cum spuneam, nulul merge direct, iar faza trece prin întrepătoare. Acum, contactul, da, întrepătorului este închis pe 1, da? După cum se vede. Și acum voi alimenta circuitul. Am alimentat circuitul, faza, da, trece prin întrepătorul 1, de la L este închis pe 1, trece până la al doilea contactul 1, L și merge la corpul de iluminat, da? S-a aprins becul aici. Și acum, dacă voi acționa oricare din clapetele întrerupătorului, se va stinge becul, se va deschide contactul 1, se va închide pe 2 și astfel se va întrerupe alimentarea și voi apăsa sau voi deschide contactul 1 de la întrerupătorul 2, voi apăsa clapeta, să zic așa, și bam, săgeata ne arată, săgeata neagră de data aceasta ne arată că această clapetă este apăsată în jos, are aici, s-a mutat fanta aceea care se vede la întrerupător de regulă dacă îl deschizi sau apeși clapeta, acționezi clapeta și s-a deschis de pe contactul 1, da? S-a închis pe contactul 2, astfel faza vine prin primul întrerupător și aici se oprește pentru că este contactul deschis. Dar acum voi acționa, dacă voi acționa oricare din aceste două clapete, se va aprinde becul, dar dacă voi acționa pe asta, pe clapeta de la întrerupătorul 1, se va închide pe 2 și astfel va face contact, da, pentru că e închis aici pe 2 și voi face lucrul acesta. Deci acționez clapeta de la întrerupătorul 1, s-a schimbat și sensul săgeții, da? S-a închis pe 2, s-a deschis pe 1, s-a închis pe 2 și
merge faza la corpul de iluminat. Acum voi acționa clapeta de la întrepătorul 2, bam, da? Vine faza și în contactul 2 aici se oprește pentru că s-a închis pe contactul 1. Și așa funcționează întrepătorul cap-scara. Deci dacă acționez clapetele, da, se schimbă și așa mai departe. Cred că s-a înțeles, sau cel puțin ar trebui să se înțeleagă foarte bine principiul de funcționare din videoclipul acesta al întrepătoarelor cap-scara. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc numai bine, o zi bună, la revedere!